cred că vom face un preparat foarte, foarte bun. Ne-am împărțit deja sarcinile, eu o să gătesc partea preliminară și Alex mai finisează puțin și plating. Acum fac marinada pentru roșiile cherry, pe care o să le pun în sifon aici. Am pus carnea la marinat și cu roșiile și în sifon, ca să se impregneze cu aromă. Carnea am marinat-o cu glas, roșiile cu capere. Acum curăț niște verdețuri. Auzi, când te văd lucrând aici, zici că ești brâncuș. Păi, a? Sunt nepotul. Parcă sculptez aici cu barba ta. Numai că ești prea tânăr. Sculptez în brocoli. Noi pregătim o salată într-un fel de construită, cu carnea separat, câteva legume, muguri de sparanghel, brocoli, puțin microvegetale. Aici sunt chimion. Mamă, chimion. Basta, hai, abia să te gust. Acum scot niște mugurași pe care o să-i folosim la salată, o să-i amplasăm strategic. Un touch diferit. Acum fac niște cubulețe din cartofi, o să am niște rondele de morcov, cubulețe de țelină, le tragem un pic la tigaie, puțin crocante. Dragii mei, mai aveți 45 de minute. În acest moment trebuie să predați ștafeta. Aveți la dispoziție 2 minute să o faceți. Tu ce aici? Ai chipsurile astea, le pui... Nu vreți să te fiți? Da, le pui la sfârșit. Ai cartofi, ai morcov, carnea, țelina, da. Ceapă... Le-am văzut. Verdețurile ți le faci tu. Mai avem foarte puține de făcut, doar acum o să mă concentrez foarte mult pe designul farfuriei. Ideea mea a fost să facem o salată, să impregnăm gusturi diferite în roșii, în carne, așa. Și apoi am vorbit amândoi pentru designul farfuriei. Deci totul s-a făcut împreună, nu a fost nimic individual. Bine, ideea de a impregna o aromă nouă în roșii, sherry sau în carne am mai făcut, dar salata în acest fel n-am mai făcut niciodată până acum. E prima oară. Strecor sos. Pentru că am pus cuișoare, am pus frunzulițele tarhon, chimenul, pentru a-i da o aromă mai deosebită. Acum fac o probă să văd cum se vede sosul pe farfurie și apoi dau finalul. Un preparat foarte interesant, gustos și foarte avantgardist.